Bună copii! Astăzi o să facem un joc în care trebuie să ștergem niște pete virtuale care apar pe ecran folosindu-ne de mâini. Acest proiect de Scratch folosește și camera video, ceva în genul acesta. Avem destul de mult de lucru, așa că haideți să trecem la treabă. Ca să intrăm în Scratch, deschidem un browser de internet și tastăm adresa scratch.mit.edu sau poate aveți programul Scratch Desktop instalat. Dacă aveți un cont, puteți chiar să vă logați de aici. Eu asta o să fac. Dacă nu este de ajuns, să dați click aici pe Create. Haideți să dăm pe Create. Primul lucru pe care o să-l facem este acela de a șterge pisicuța și de a adăuga un personaj nou. Personajul acesta nou o să fie desenat de către noi. Pentru acest lucru ne alegem desenează. Atenție, trebuie să alegem desenează un personaj, să nu cumva să alegem desenează de aici, de la scenă. Ne trebuie un personaj. Desenează. O să folosesc pensula și o să încerc să desenez un soi de pată pe care apoi o voi umple. Pentru umplere vom folosi această găletușă. Arată destul de bine. Haideți să mai facem încă un costum pentru acest personaj. Pentru acest lucru vom alege desenează de aici, din zona de costume. Vom face de data aceasta o pată de culoare galbenă, folosind pensul. Ok. O să fac și niște stropi pe lângă. Și vom folosi găletușa de umplere. Atenție, pe acesta nu pot să-l umplu, fiindcă el nu este foarte bine închis. Așa că o să-l șterg pe acesta. Îl aleg și îl șterg. Și îl mai desenez încă o dată. Acum pare că este bine închis. Ok, am mai creat un costum de culoare galbenă. Haideți să facem încă unul de culoare mov. Pensula. Pata aceasta e mai deosebită. Vom folosi iarăși instrumentul de umplere. Ok, și o ultimă pată. Un al patrulea costum de culoare verde. Arată ca niște monstruleți. Perfect. Acum avem un personaj cu 4 costume. Haideți să numim acest personaj Pată. Ok, avem acest personaj denumit Pată cu cele 4 costume. Haideți să trecem la cod. Întâi vom crea 4 variabile. Prima se numește, haideți să-i spunem max pete. Acesta este numărul maxim de pete care va fi vizibil pe ecran la un moment dat. Haideți să creăm și o variabilă denumită score. Și încă una, pete pe ecran. Pete pe ecran înseamnă câte pete sunt vizibile acum pe ecran, într-un moment. Ok. De la evenimente vom alege când se dă click pe stack. Practic, atunci când începe jocul,
vrem să ascundem această pată. Vom crea clone pentru a o duplica. Deci de la aspect vom alege ascunde. Apoi, haideți să setăm numărul maxim de pete la 10. Setează max pete la 10. Asta înseamnă că la începutul jocului alegem să fie maxim 10 pete pe ecran. Câte pete pe ecran avem la început? Setează pete pe ecran la 0. Niciuna. Scorul la început trebuie să fie 0. Setează scor la 0. Apoi, la infinit, dacă pe ecran sunt mai puține pete față de cât este specificat în max pete, trebuie să creăm o clonă. Deci, dacă vom folosi blocul dacă, atunci, dacă de la operator vom alege operatorul mai mic și spunem dacă de la variabile pete pe ecran mai mic, adică sunt mai puține decât numărul total de pete, max pete, atunci trebuie să creăm o clonă, da? Dar această pată este foarte, foarte mare. Așa că o să-i spunem setează mărimea la. Și aici o să alegem un număr aleatoriu, între 10 și 25%. Un număr aleatoriu, între 10 și 25%. O să alegem o pată la întâmplare din cele 4 de la costume. Dacă ați desenat mai multe costume sau mai puține, vom alege dintre acelea. Deci, de la aspect o să alegem schimbă costumul la. Și aici pot să pun aleatoriu un număr între 1 și 4, fiindcă eu am 4 costuri. Apoi, haideți să mergem la o poziție aleatoare undeva pe ecran. O să alegem instrucțiunea mergi la poziție aleatoare și creează o clonă de-a mea. Creează o clonă de-a mea. Dacă rulăm acum programul, nu vom vedea nimic, din cauza că la început acest personaj se ascunde, iar clona când apare va fi ascuns. Dar vedem aici cum se schimbă costumul și aici dimensiunea. Haideți să-l oprim. Ok, haideți să vedem acum ce se întâmplă când încep ca și clonă. Vom alege acest bloc. Când încep ca și clonă, înseamnă că a mai apărut o pată pe ecran. Deci de la variabile o să modificăm pete pe ecran cu 1. Și vrem să apară această clonă. De la aspect alegem arată. Ia să vedem codul de până acum. Ia uitați cum apar petele. Se opresc la 10 pentru că am specificat la infinit doar dacă petele de pe ecran sunt mai puține decât max pete. Atunci trebuie să apară o clonă. Ok. Haideți la început să facem ca aceste pete să dispară atunci când le atingem cu mouse-ul, să spunem. Deci, putem să alegem de la evenimente, așteaptă până când. Așteaptă până când atinge cursorul mouse-ului. Dacă a atins cursorul mouse-ului, înseamnă că, practic, am șters acea pată. Deci, scorul va crește cu 1. Modifică scor cu 1. Și pata de pe ecran trebuie să dispară. Deci modificăm pete pe ecran cu -1. Da? Scădem o pată de pe ecran. Și vom șterge această clonă. De la control
șterge această clonă. Ia să testăm. Uitați, pe măsură ce șterg petele, ele reapar. Până când se fac iarăși 10. Pare că funcționează corect. Ne lipsește însă un temporizator. Nu avem un cronometru, un timp limitat în care să jucăm acest joc. Înainte de a adăuga variabila timp, care să ne contorizeze timpul efectiv de joc, haideți să creăm niște efecte sonore pentru atunci când ștergem o pată. Putem folosi un sunet prestabilit, cum ar fi sunetul pop acesta, sau, de ce nu, haideți să înregistrăm noi un sunet. De la sunete vom alege înregistrare. Voi face un sunet în genul ca atunci când ștergi ceva, să zicem. Ia să vedem. Dacă redăm sunetul, putem să ne alegem de unde să înceapă și unde să se termine. Haideți să-l facem mai scurt. Cam așa. O să-i dau salvează. O să-mi aleg un efect fade in ca să înceapă de la o intensitate a sunetului mai mică. Și sună destul de bine. O să-i spun ștergere acestui sunet. Ștergere. Și când revin în cod, înainte de a șterge clona, o să îmi aleg pornește sunetul ștergere. Ia să vedem. Ok. Haideți să creăm acea variabilă pentru timp. De la variabile o să creăm o variabilă. Putem să-i spunem timp sau cronometrul. O să-i spun timp. Timp pentru toate personajele este irelevant, oricum avem un singur personaj. Ok. Haideți să mai punem un eveniment. Când se dă click pe start, timpul va fi setat la 20, să spunem. 20 de secunde. Setează timp la valoarea 20. Apoi, haideți să spunem repetă până când. Repetă până când timpul este egal cu 0. Până când variabile timp este 0. Ce trebuie să se întâmple? Să stea o secundă, așteaptă o secundă și să modifice variabila timp. Modifică timp cu -1. Apoi, după acest bloc, repetă până când timp egal cu 0, ce trebuie să se întâmple? Programul trebuie să se termine. Deci o să alegem de la control stop totul. Ia să vedem. Ok, am făcut un scor de 68. Haideți să facem sunetul acesta puțin mai mic, parcă sunetul de ștergere. Ia să vedem. Să ștergem ultima parte și o să alegem un fade out. Ia să vedem. Parcă e ceva mai bine acum. Super.
Urmează acum partea poate cea mai interesantă și anume aceea de control prin intermediul camerei video. Dar înainte, haideți să ascundem niște variabile de pe ecran. Nu avem nevoie să afișăm max pete, așa că putem merge la variabile și pur și simplu o debifăm de aici, a dispărut de pe ecran. Nici pete pe ecran nu ne este necesară, așa că o ascundem și pe aceasta. Scorul o să-l poziționez aici, iar timpul în partea dreaptă. Ok. Pentru controlul prin cameră trebuie să înlocuim acest bloc. Așteaptă până când atinge cursorul mouse-ului. Haideți să adăugăm întâi o variabilă care se numește dificultate. Adaug o variabilă dificultate. Această variabilă ne va permite să setăm gradul de sensibilitate, să spun, cât de ușor, adică vor fi șterse petele în momentul în care vom trece cu mâna peste ele. Dificultate, ok. Haideți să facem această variabilă de tip cursor. Ce înseamnă asta? Că eu pot să-i reglez valoarea în timpul jocului și să o setăm undeva pe la 25, 26, perfect. Acum, ca să înlocuim acest bloc cu controle de tip cameră, vom avea nevoie de extensiile de cameră. Pe lângă aceste categorii care apar aici, mai sunt și altele pe care le putem adăuga prin intermediul adaug o extensie. Noi avem nevoie de această extensie, detectare video. Acum avem aici o nouă categorie care are 4 blocuri. Haideți să facem puțin loc aici. O să tragem acest bloc mai jos. După cum vedeți, deja a apărut camera video aici pe fundal. O să luăm acest bloc și îl ștergem. Și o să spunem așteaptă până când, așteaptă până când, așteaptă până când. Și acum o să punem o comparație mai mare. În partea dreaptă o să punem dificultate de la variabile, iar în partea stângă o să punem mișcarea video față de personaj, acest bloc, al doilea de la cameră. Să-l punem aici. Deci la camera acest al doilea. Ok, haideți să vedem. Așteaptă până când mișcarea video față de personaj mai mare decât dificultate. Ok. Și vrem haideți să facem să dispară folosind efectul Ghost. Deci o să punem repetă de 5 ori, să spunem, repete de 5 ori, așteaptă, aspect, modifică efectul fantomă cu 20, 20 ori 5, 100, practic ea va dispărea de 5 ori. Dacă dăm lipin la loc, haideți să testăm acum jocul. Ia să vedem, trebuie să mă dau mai în spate. Ia uitați acum. Deci trebuie folosind mâinile. Secunde mai am, 9. La prima vedere am făcut un scor mai mare ca la mouse, dar pare ceva mai simplu. 85. Bun. Ok. Mai am doar câteva lucruri de făcut și joculețul este gata. Primul este să setăm transparența la video la 0, ca să se vadă în clar. Pentru acest lucru, de la detectare video, voi alege setează transparența video la 50. Să spunem că îl punem aici, când se dă click pe stack. Și o să punem la 0. Ia să vedem. Ok. Pare mai bine. Și mai vreau să fac ceva. Ultimele 10 secunde
vreau să mă avertizeze sonor că mai am puțin timp și se termină. O să fac un nou efect sonor, tot cu înregistrare. De la sunete îmi aleg înregistrare. Ia să vedem. Ok. Ne alegem această parte. Sună bine, o să-i dau salvează, o să-i dau fade in. Ok, și o să-l fac robot. Sună bine. O să-i spun chiar robot. Ok, haideți să vedem aici. Repetă până când timpul este 0. Așteaptă o secundă, modifică timp. Tot aici înăuntru acestei instrucțiuni o să-i spunem dacă sunt sub 10 secunde, dacă timp de la variabile, timp mai mic ca 11, adică de la 10 să numere în jos, 10, 9, 8, hai să vedem, pornește sunetul robot. Ia să vedem acum. Bun, păi cam asta ar fi jocul. De aici mai departe poate fi făcută și o variantă de multiplayer în care, să spunem, joacă 2 jucători și fiecare trebuie să șteargă pete de o anumită culoare. Succes! Am uitat un aspect foarte important. Dacă sunteți logat pe site-ul de la Scratch, să nu uitați să îi dați salvează acum, ca să avem codul disponibil pentru mai târziu. Because you look so fine that I really want to make you mine. I say you look so fine that I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey?